să acordăm aplauze și pentru cei doi oameni care astăzi sunt acolo, responsabili cu sunetele frumoase, pe care le scoatem noi trei la microfon și desigur cu piesele sau momentele muzicale, unele dintre ele sunt de dans, așa cum va fi și cel care urmează în minutele următoare, pentru că veți vedea majorete aici. Ideea e însă, aplauze pentru domnul Mircea Prodea, care e la sunet acolo, unul dintre colegii noștri, vicepreședinte în Asociația Positive Life. Înșoptea cineva că e tatăl Luanei, nu? Da. Am înțeles? Chiar el. Și aplauze pentru domnul Aurel Corlaciu de la Radan Studios. Și acum, doamnelor și domnilor, am auzit că... Unde? La Liceul Teoretic Onisifor Ghibu? Nu? Acolo sunt majorate? Nu. Nu. Dați să mă uit aici. De unde îți vin fetele noastre? De la... Ți-am spus eu că nu e de acolo? E de la Liceul Teoretic Onisifor Ghibu. Tot nu mă crede. Eu zic să merg să iei o gură de aer, pentru că un pic mai târziu vine momentul ultraj. Greu și Zeghe au un moment special alături de o invitată specială, pentru că astăzi au lansat o piesă. Iar telespectatorii care văd momentul ăsta, văd înaintea altora, precum și spectatorii de aici, de la Maximus Pub din Sibiu. Și acum, cum spunea colegul meu, Gigi, sau Greu, cum îi spunem noi atunci când îl menționăm ca artist, de la Liceul Teoretic Onisifor Ghibu din Sibiu, iată cele mai tari majorete! We can change the world, change the world, change the world. Love is so dangerous, but it's not working for the two of us. Your love is so dangerous, but it's not working for the two of us. Mulțumesc! Nu știam că se fac poze și la prezentatori. Dați să consultăm mersul trenurilor, ce urmează în program. Urmează ca, desigur, perechile să fie deja schimbate, să fie prezente. Vă rog să aduceți perechile, să le chemați, să fie prezente aici. Nu de alta, dar vine o probă interesantă. E proba a patra, urmează apoi o altă probă și ultima. Amândouă sunt într-un fel legate. Juriul trebuie să țină cont și de acest lucru, atât de modul în care s-au îmbrăcat la această probă a ținutelor de vară, cât și la următoarea probă a ținutelor elegante. De ce? Pentru că ei vor fi și întrebați de ce au ales acele ținute. Unde se vor duce în acele ținute, la ce anume au asortat sau nu unul sau altul din accesoriile vestimentare și așa mai departe. Vom vedea că e important lucrul acesta, pentru că de multe ori vorbeam și în alte locuri, la Piatra Neamț, la Câmpeni sau în alte orașe unde am fost recent, de faptul că vezi pe stradă câte o domnișoară foarte bine îmbrăcată, iar iubitul de lângă ea e niște pantaloni lăsați undeva până aici și cu tenis murdar de noroi. În locul ei l-aș lăsa acasă și l-aș lua pe domnul care coboară acum din ultimul tip de mașină. Pentru că oricum asta fac. V-ați uitat încolo? Nu, n-ai intrat cu mașina până aici.
ar fi fost păcat. Oricum asta fac și nu e bine. De asta suntem noi aici cu toții pentru a încerca să dăm idei, sugestii, fiecare unul de la celălalt, cum anume ne-am putea îmbrăca, de exemplu, pentru ținutele de vară. Și am să las pe colegul meu Gigi și pe Maria, colega mea, să invite pe rând perechile, să invite pe rând perechile pentru a le spune fiecare dintre ei de ce au ales acea ținută pentru proba ținutelor de vară. Haideți să schimbăm microfonul. Haideți să invităm prima pereche, formată din Popa Liviu și Minculete Ianis. Haideți să vedem ei unde merg în această vară. Mamă mia! Wow! Hai să vedem. Unde abordăm această ținută? Aș purta această ținută în parc, la ieșire cu prietenii, într-o stațiune la mare. Super! Iar tu? Unde ai purtat această ținută? Tot în parc, la o întâlnire cu prietenii, excursie în Tenerife, Hawaii. Cam atât. Mulțumesc! Mulțumim frumos! Aplauze! Aplauze pentru perechea cu numărul 1. Hai să vedem și perechea numărul 2, formată din... Braicu Sebastian și Filip Rebecca. Aplauze! Hai că mă simt ca la mare, Maria. Și eu, aproape. Poate suntem pe plajă aici, bine, la cât e de cald. Hai să vedem. E brosov la reflector. Bună seara încă o dată. Ținuta mea reprezintă, să zic așa, o ieșeală cu prietenii vara, când este foarte cald și nimeni nu are chef de pantaloni lungi sau un hanorac. Și pe această cale le mulțumesc prietenilor mei că în această seară și-au făcut timp și au venit să mă susțină. Mulțumim, domnul candidat. Cu această ținută m-am gândit să merg într-o seară pe plajă, într-o plimbare. Ce culori abordezi de obicei? Culori deschise, Precum? galben, portocaliu, roz. Emblemarii. Negru e non-culoare. Mulțumim frumos! Perechea cu numărul 2. Perechea numărul 3, formată din... Nicălău Cătălin și Coste Andreea. Aplauze! Ce combinație! Hai să vedem, unde ai abordat această ținută? Bună seara! În această ținută, după părerea mea, ar fi ideală pentru o duminică petrecută la picnic, alături de familie, de ce nu și de prieteni apropiați. Mulțumim! Mulțumim frumos! Dar a abordat o frizură extraordinară. Te poți întoarce? E gay și în seara asta. Iar tu? Să fim cât mai lejer, cu părul prins, nu pot să ies la picnic cu părul desfăcut. Așa e. Adevărat. Aș aborda această îmbrăcăminte seara la o ieșeală cu prietenii sau la o plimbare. Așa se spune mai nou, ieșeală? La o ieșire cu prieteni. Nu, credeam că e un gen, un trend mai nou, așa cum se spune. Nu. Ah, frumos, frumos oricum. Și când ieșiți cu fetele, cum se numește? Întâlnire. Randevu, Maria. Randevu. Randevu. Mulțumim frumos! Mulțumim frumos! Da, invităm perechea numărul 4, formată din Părăian George și Bogdan Alexandra. Uite, eu zic că domnul vine chiar din Hawaii, mi se pare mie, sau nu știu, asta să vedem când ne spune la acolo. de acolo vine. A, de acolo vine. Acolo și bine, da. Și domnișoara, ia uite, zici că e la Costinești, sau nu știu, stați când ne spune acolo. Grijă că lovești cu umbrela. Așa. Hai să vedem. Și-a uitat ochelarii, am cumpărat umbrelă. Dar de-a cumpărat ceva. Super, hai să vedem unde ai abordat această ținută, așa. La mare. La mare, unde îți place la mare să mergi de obicei, așa, vara, când e fierbinte, așa? Costinești. Costinești, unde e tot tineretul, normal. Nisipul cum e acum încins?
Foarte încins, fierbinte. L-am încins noi. Hai să vedem și domnișorul. Spune că veneai din Hawaii, nu? Sau Da, era și o melodie așa. da, spune. de pe Bora Bora vin. De pe Bora Bora, da. Super. Și așa se... Și mă cam marde. Apa plată. Așa și... Deci la plajă merge așa, nu? Nu, și toată mă fac de ruși. Cam așa. Super, aplauze! Vă puteți întoarce în Bora Bora. Sau în Tenerife, nu știu. Noi bandă Bora Bora. Hai să vedem, perechea numărul 5. Număriam? Da, formată din Oncescu, Paul și Rău Ramona. Hai să vedem, ei... De unde vin? Superman. Superman, clar din America, poate din Santa Monica. Această ținută o port de obicei când ies în oraș cu prietenii, la plimbare, la strand, la mare. Și e Superman. Eu aș aborda această ținută într-o plimbare, în parc, cu câinii, probabil, sau la un suc. Mulțumesc! Felicitări și aplauze! Aplauze perechi cu numărul 5. Urmează perechea numărul 6. Formată din Văduva Cătălin și Hența Laura. Haideți să-i primim călduros! Cu aplauze, bineînțeles. Așa, uite, parcă ei merg la tenis, Maria, nu? Hai să vedem ei ce ne spun. Am ales această ținută deoarece vine vara și cu pantaloni lungi nu mai pot să port. No. E mai bine așa decât pantaloni lungi. Mulțumim frumos, iar tu? Unde ai abordat această ținută? Plimbare, prin parc. Cu el? Te duce cu el la o plimbare? Da, cu el. Să înțeleg că evantaiul e din nou la modă, nu? Nu, e cam căldură mare. Da, mi-ar prinde și mie bine unul, nu? Da. Mulțumim frumos, perechi cu numărul 6. Aplauze! Mai ușor, așa, mai ușor, eu sunt mai greu, nu știu, așa, să vedem dacă ne și înțelegem așa un pic. E bine, următorul moment ce o să fie în fața dumneavoastră. Vreau să vă spun că am fost cu ei în multe orașe din țara anul acesta și o să mergem, că urmează o vară plină pentru noi. Sunt niște prieteni foarte buni de-ai mei, Cosmin mai ales, și cele două dansatoare care vă vor încânta acum. Și vreau să facem o mică chestiune, așa, care o facem noi de obicei, să mă ajutați și voi aici să se vadă că și la Sibiu lumea se distrează, chiar dacă se spune că suntem mai lenți, mai... Hai să vedem. Când eu spun Sibiu, voi spuneți simbol. Sibiu? Sibiu! Simbol! Sibiu! Simbol, doamnelor și domnilor! Atunci când mi-e dor, când mi-e doar la tine, minut cu minut încerc să te uit, dar tu ești parte din mine. Visez în culori atunci când mi-e dor, când mi-e doar la tine, minut cu minut încerc să te uit, dar tu ești parte din mine. În adâncul inimii mele, numai tu, dăruind dragostea, ai schimbat toate visele rele. Și de atunci viața mea, credeam că-i mai bine să pot să scot dragostea din viața mea. Dar știu de la tine că nu pot, că nu știu să trăiesc fără ea.
și în amintiri păstrăm acum aroma lor. Ne strigă iubirea, fericirea, inima mea te vrea. Visez în culori atunci când mi-e dor, gândul ne va la tine. Minut cu minut încerc să te uit, dar tu ești parte din mine. Visez în culori atunci când mi-e dor, gândul ne va la tine. Minut cu minut încerc să te uit, dar tu ești parte din mine. Visez în culori atunci când mi-e dor, gândul îmi va la tine. Minut cu minut încerc să te uit, dar tu ești parte din mine. Visez în culori atunci când mi-e dor, gândul îmi va la tine. Minut cu minut încerc să te uit, dar tu ești parte din mine. Mulțumim! Zi de zi, chiar dacă e seara acum, aici la Sibiu și probabil și acolo unde sunteți acum și ne urmăriți, Simbol, zi de zi. Ok, haideți să încercăm puține palme. Hai. Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Știu că suntem în club și nu pe scenă, dar haideți să dăm palme acum pe ritm. Și juriul văd că se simte bine, mai ales acolo în mijlocul, în miezul juriului. Ok. Îți spun din nou, recunosc că am greșit, dar prea mult te iubesc. Îți spun din nou, recunosc că am greșit, dar prea mult te iubesc. Zi de zi te aștept, vreau să știi, nu e drept, sufletul mi-a rămas în trecut. Zi de zi te aștept, vreau să știi, nu e drept, de ce nu vrei să mă asculți? Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Dacă ai ști cât aș vrea să te văd, măcar un minut. Dacă ai ști cât aș vrea să te văd, măcar un minut. Zi de zi te aștept, vreau să știi, nu e drept, sufletul mi-a rămas în trecut. Zi de zi te aștept, vreau să știi, nu e drept, de ce nu vrei să mă asculți? Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu
știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Oh, tu știi iubire, o viață lângă tine, eu visez zi de zi. Visez zi de zi. Și înainte de ultima piesă, simbol de astăzi, să vă prezint colegele mele pe care le puteți vota cu un like pe pagina oficială Simbol de pe Facebook, așa cum faceți desigur și pe pagina oficială Greu, pe pagina oficială Ultraj sau Zeghe Zegheton sau pe pagina oficială Luana Prodea. Le găsiți pe toți pe Facebook. Dar fiindcă e vorba de simbol acum, ea este Maria! Ea este Diana. Și pe cuvântul meu că ne dăm like reciproc pe Facebook. Suntem simbol. Ultima noastră piesă, Mi-e dor, știi bine. Mâna mea o întind ușor, când în pană un vis și un dor. Inima o dăruiesc spre tine, pas cu pas pe drumul meu, lângă tine tot mereu. Azi zâmbesc, sunt fericit cu tine. Te am mereu în gândul meu, ai rezervat sufletul meu. Nu am cum să uit acum de tine. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să-ți spun din nou, mi-e dor, știi bine. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să spun din nou, mi-e dor, știi bine. Sufletul mi-l dăruiești, lângă mine simți trăiești. Ai visat atâta timp cu mine, e ușor să crezi în noi, să împarți totul la doi, să trăiești în paradis cu mine. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să-ți spun din nou, mi-e dor, știi bine. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să-ți spun din nou, mi-e dor, știi bine. O să mai cântăm refrenul de 2 ori ca să-l cântăm împreună. Să plecăm cu dorința de zbor sau de dor, depinde. Nu uitați să ne întâlnim și pe Facebook cu câte un like. Ne găsiți simplu, simbol cu majuscule în pagina sau contul simbol. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să spun din nou, mi-e dor, știi bine. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să spun din nou, mi-e dor, știi bine. Am zis că învățăm refrenul. Și sigur învățăm refrenul, cântăm pentru ultima dată împreună. Am lăsat să vedeți pe Maria și pe Diana.
Să vedem cum cântă juriu. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să spun din nou, mie nu știi bine. Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să spun din nou, mie nu știi bine. Hai să ținem ritmul, să cântăm împreună acum, că se termină piesa. Până la tine, să pot să spun din nou, mie nu știi bine. Și cântăm o dată chiar toți, hai! Aș vrea să zbor ușor până la tine, să pot să-ți spun din nou, mie nu știi bine. Simbol, doamnelor și domnilor, mulțumim! Aplauze încă o dată pentru Simbol! Așa, să vedem o mână acolo în spate, concurenții sunt gata? Sunt, uite ce frumoși sunt! Urmează proba 5, proba ținutelor de seară. Haideți să vedem cum s-au îmbrăcat și unde merg ei așa. La bal sau la spital. În fine, perechea numărul 1 este invitată în scenă alături de noi. Este vorba, desigur, de perechea numărul 1. Ionis și Liviu. Aplauze! O să vă rog pe voi să stați mai mult în lumină așa, să se vadă, să fie lumina reflectoarelor și să începem să aflăm 2-3 lucruri despre ținutele voastre, de ce așa și unde veți merge. Hai să vedem, Ionis, tu? Aș purta această ținută la un banchet, la o petrecere elegantă și, desigur, într-o seară specială și pozitivă cum e aceasta. Foarte frumos, aplauze! Eu o să le rog pe fiecare din fete, fiecare din băieți, din fiecare pereche, să facă și un pas înainte, să-și întoarcă cu o piruetă separat, ca să vadă și membrii juriului pentru punctaj și să vadă și celelalte domnișoare de aici, poate o întreabă după moment de unde și-a procurat ținuta. La fel, valabil și pentru tine. Aș purta această ținută la o nuntă, botez, pe un podium în Anglia, Franța, marile țări din Europa. Mulțumesc! Și cu un pas înainte să vadă juriul bine. Ok. Perechea numărul 1 au reprezentat în concurs Colegiul Național Octavian Goga, Ionis și Liviu, da? Așa e. A fost ultima apariție Aplauze! în concurs. Mulțumim! Perechea numărul 2, Sebastian și Rebecca. Aplauze! Uite, îi pun pariu că merg la teatru, Cosmin. Așa îmbrăcat să să vedem unde le place lor să se mai mult la un film. Sebastian și Rebecca reprezintă Colegiul Tehnic Cibinium din Sibiu. Începem cu domnișoarele întotdeauna, mai în lumină, mai în față. Eu aș merge așa, la o zi onomastică. Da. O să te rog și pe tine să faci acea piruetă. Juriul trebuie să vadă că ai la spate o fontiță cu care ești legată. Foarte frumos. Mai devreme am avut o ținută albastru, acum avem o ținută în roșu. Nu le combinați, că dă o echipă de fotbal și poate nu e. Ok, microfonul e aici. Sebastian. Bună seara din nou! Eu în această ținută, de exemplu, m-aș duce la o primă întâlnire cu frumoasa mea parteneră, pentru că unde dragoste nu e, nimic nu e. Foarte frumos! A fost ultima lor prezență în concurs, a fost ultima probă. Așadar, aplauze pentru Rebecca și Sebastian, Colegiul Tehnic Cibinium. Urmează perechea numărul 3, formată din Cătălin și Andreea. Aplauze și pentru ei, să-i încurajăm. Hai să vedem. Unde merge într-o asemenea ținută? Bună seara din nou! Eu, într-o asemenea ținută, aș merge la un banchet, la absolvire, la o nuntă, botez, într-o seară.
Domnișoarelor și domnilor jurați, aveți un pas în față acum de la domnișoara, o privire către ea, lăsați Facebook-ul și telefonul și priviți concurenții. Mulțumim! Bună seara din nou, cu această ținută aș merge la un eveniment și sunt sigur că și la un date. Un pas în față și pentru tine. Ok. Andreea și Cătălin au reprezentat în concurs Colegiul Tehnic Terezianum. Urmează o pereche care sunt sigur că vă place. Am văzut că au mulți susținători. George și Alexandra. Super. Eu cred că toate perechile de aici, din câte mi-am dat seama, au avut mulți susținători și au. Așa că e bine să vedem pe parcurs lucrul ăsta, dar până la urmă juriu e tot juriu. E independent, nu? Hai să vedem. Unde ai abordat o asemenea ținută și... Clar, pe covorul roșu. Acolo-ni locul la amândoi. Ne cerem scuze că nu am adus covorul roșu. Te rog, un pas înainte, o piruetă pentru juriu. Poate mai mulți pași. Nu e bine indicat. Poftim, te rog, microfonul. Eu aș aborda această ținută la un majorat sau pe covorul roșu, atât. Și tu un pas în față? Aplauze! Alexandra și George au reprezentat în concurs Liceul de Artă din Sibiu. Iată câte modele, câte ținute, câte feluri de a te îmbrăca pentru evenimente la care e bine să mergi și altfel decât în jeans și nu altfel decât în blugi aceia clasici. Așa care suntem noi acum. Chiar așa. Urmează perechea numărul 5, formată din Paul și Ramona. Aplauze! Haideți să vedem unde ai abordat o asemenea ținută. La majoratul meu, la o nuntă ca domnișoară de onoare sau la un concurs de muzică ușoară. Frumos, un pas în față. Doamne, cu ce ochi atenți se uită membrii juriului. Oricum nu văd până acolo pe întuneric, dar îmi dau seama. În fine, mulțumim. Aș putea această ținută la un majorat, o petrecere mai elegantă, un botez, o nuntă sau la absolvirea liceului. Un pas în față și tu, pentru juriu. Ei au reprezentat Liceul Teoretic Onisifor Ghibu. Aplauze! Ramona și Paul! Perechea numărul 6 și în ultima, formată din Cătălin și Laura. Ei reprezintă Colegiul Tehnic Independența. Da. S-au schimbat rolurile. Da. Aflăm și de la tine ținuta pentru ce ai ales să o porți astăzi și unde anume mai purta o astfel de ținută. Aș aborda această ținută la un banchet, la o ședință foto și la o cină romantică. Super, un pas în față. Să te vadă și juriul. Frumos. Și tu? Aș aborda împreună cu iubita mea la o cină romantică și la o zi onomastică. Foarte frumos. Și tu un pas în față? Dragostea se face minunător de între noi. Știți de ce? Știți de ce au făcut lucrul ăsta? A zis împreună cu iubita, împreună cu iubitul. Ei oare au ceva împreună? Da? Deci nu sunt doar o pereche simplă. Am înțeles. Ce bine e să fii și să afli informațiile atât de rapid. Colegii mei de prezentare s-au cam evaporat. Știam că este foarte, foarte cald, însă din această perspectivă e
un moment în care aș fi avut nevoie și de colega mea de prezentare și de colegul meu de prezentare, pentru că știu că la intrare ați primit un cartonaș cu un număr și vom extrage acum, colega mea Maria se pregătește să se apropie, poate și ajunge, are și numerele respective. Dacă mai aveți cartonașul respectiv, e foarte bine. O persoană poate să câștige de asemenea din partea noastră de această dată un cadou, un premiu pe care îl oferim și noi, pe lângă cele pe care le-ați oferit deja, le-ați primit ceva mai devreme de la partenerii noștri Avon. Așteptăm și până una alta vă reamintesc sau o rog pe colega mea să vă reamintească care sunt partenerii noștri de astăzi, care sunt sponsorii noștri de astăzi. Se poate? Nu se poate. Suntem ocupate foarte tare. Vrem să venim să mai amintim o dată care sunt partenerii noștri, care sunt sponsorii noștri de astăzi? V-am spus eu că așa e treaba. Când juriul e pe Facebook, când colegii mei sunt pe Facebook, toată lumea e pe Facebook. Mai încercați să lăsați Facebook-ul măcar când sunteți într-un eveniment, juriul e gata. Am vrut să spun că deliberează, mai degrabă calculează. Bine ca un calculator, că altfel ar fi trebuit să facă calculele acolo așa și e dificil. Le dă cu virgulă, nu? Am înțeles. Nimeni nu este în juriu de matematică, spuneți. Nu trebuie să fiți de matematică, trebuie să fi punctat bine și să adunați punct cu punct. Dacă ați dat note cu virgulă, nu e vina noastră. Haideți, cât suntem aici? Au făcut colegii mei ceva mai devreme un exercițiu. Haideți să-l fac și eu, tot așa, cum s-a întâmplat atunci când el a prezentat momentul simbol. Eu am să strig Sibiu, voi ați să strigați ultraj. Încercăm lucrul acesta să-i demonstrăm că și în cazul ultraj merge acest lucru. Sibiu! Încă o dată. Sibiu! Și ultima dată, dar mai tare, că ați șutit aici. Sibiu! Ultraj la Sibiu! Greu și Zeghe ne vor spune și alături de cine vin la unul din momentele lor, că lansează chiar aici, astăzi, la Positive Day la Sibiu, o piesă nouă. Zeghe. Zeghe, te pierdon, ai fost în juriu și nu reușim. Hai să... Așa, ai nevoie de încurajare. Bună seara și bine v-am găsit. E bine, noi suntem Greu și Zeghe, suntem și frați, deși nu semănăm, așa. Semănăm? Nu, ia să stăm puțin mai aproape, așa, pentru o poză. Pentru o poză, nu? Da, după chelie, auzi că i-a părăsit, ne-a dus natura. Mircea, prima piesă Am nevoie de noi, este alături de Ioana Nistor. Ea nu este aici, dar o puteți asculta pe instrumental. Hai să dăm drumul. Să vedem cum e viața în doi, nu? Cea mai frumoasă. Hai! Ce bizar, te-am văzut, te-am plăcut și mai răpus. Eu n-am putut, deși am vrut, am rămas în suflet mult. Am să lupt acum, simt că pot să reușesc. Simt că sunt în stare de un lucru nefiresc. Mai simt ceva, ce sincer nu-mi dă pace. O respingere din partea ta, mișcarea mea stângace. Totul-i monoton, cu mâna pe telefon. Vreau să scriu ceva, mesajul rămâne gol. Am nevoie de speranță, n-am nevoie de alcool. Alinarea vocii tale umple sufletul meu gol. Vreau să te sun, dar mă pierd la primul ton. Caracterul feminin, mă face să par un domn. Am nevoie de tine, am nevoie de noi. Am nevoie de ploi, ca să spele acel noroi. Iar ce nu înțeleg, eu n-am nevoie de voi. Lăsați-mă pe mine, ia să duc acest Ioana. Aș vrea să spun, dar nu lasă. Aș vrea să spun, dar nu lasă inima. Eu am nevoie de tine. Simt că faci parte din mine. Dar simt că nu o pot ceda. Să-mi spun că te plac, nu îndrăznesc să fii a mea. E tot ce îmi doresc. Tu știi cum să mă faci să strălucesc. Oricât îmi e de greu, îmi dai puterea să zâmbesc. Îmi place mult de tot, la tine mă gândesc. Unul din partea ta acum pare grotesc. Aș vrea să știu ce e în mintea ta. Aștept ziua în care îmi vei spune da. Și aștept, sunt plin de nerăbdare. După atâtea zile înorate, vreau să iasă soare. De tot ce am nevoie e o confirmare. Și tot în jurul nostru va fi plin de culoare. Am nevoie de tine, am nevoie de noi. Am nevoie de ploi, ca să spere acel noroi. Iar cei ce nu înțeleg, eu n-am nevoie de voi. Lăsați-mă pe mine ca să duc acest război. Și aș vrea să spun, dar nu pasă. Aș vrea să spun, dar nu lasă inima. știi că eu am nevoie de tine.
un zâmbet și mai fermecat. Brunetă, mai burgăsat, e ciudat, știi? Am rămas hipnotizat, frumusețea ta rară m-a acaparat. 3 clipe de vis, flacăra s-a aprins. Din ziua în care zic suntem de neatins. E ceva de nedescris, sentimentul m-a cuprins. Lângă tine, da, mă simt ca în paradis. Și da, da, te vreau mereu aproape. Noi doi împreună să atingem culminalte. Să plecăm departe, departe de toate, de lumea asta rea ce ne bagă pe roate. Am nevoie de tine, am nevoie de noi, am nevoie de ploi ca să speri acel noroi. Iar ce nu înțeleg, eu n-am nevoie de voi. Lăsați-mă pe mine ca să duc acest război. Și aș vrea să spun că nu-mi pasă, aș vrea să spun că nu mă lasă. Da, și știi că eu am nevoie de tine, simt că faci parte din mine, dar simt că nu pot cerca. Și Ioana Nistor. Aș vrea să spun că nu-mi pasă, aș vrea să spun că nu mă lasă inima. Eu am nevoie de tine, simt că faci parte din mine, dar simt că nu pot cerca. Da, da, am nevoie de noi, Ultraj am nevoie de noi, alături de Ioana Nistor, piesa o găsiți și pe YouTube. S-a cam încins un pic atmosfera, se pare, mai ales la următoarea piesă care voi cânta și care un an, aproape 2 ani de zile s-au dus așa frumos, chiar dacă au rămas ceva regrete. Noi spunem ce simțim în versuri. Hai să vedem cum sună Simple Amintiri alături de Claudia Neagu. Este o piesă în care sigur o să vă regăsiți cu toții, sau cel puțin pe viitor o să vă regăsiți, cei care sunteți mai mici așa, să spun. Hai să vedem dacă ați trecut și voi prin clipele prin care am trecut noi. Hai! Și sunt și Simple amintiri care vin și stau, simple amintiri din care nu mai vreau. Simple amintiri ce nu dau voie să Da, da, și simple amintiri care vin și stau, simple amintiri din care nu mai vreau, simple amintiri ce nu dau voie să respir. ai lăsat multă durere în urmă atunci când ai plecat. O durere în inimă care e greu de vindecat. Mi-ar plăcea să te scot din vise, să te îmbrățișez, dar eu pentru tine acum nu mai contez. Lacrimi pe obraz acum mi se prelind subit. Nu pot să cred că iubirea a murit. Privesc în gol și golul conturează chipul tău. Fără tine aș fi făcut orice fără să-mi pare rău. Că acum noi iarăși ne-am certat. Între noi totul s-a terminat. De noi și de tot ce a fost, regretele acum nu-și mai au vreun rost. Și chiar dacă tu ai vrea acum să ne împăcăm și din nou de la capăt noi doi să o luăm, eu nu mai vreau să terminat aici, pum pum, și îmi dau toată silința pe tine să te uit. Care vin și stau, Simple amintiri din care nu mai vreau. simple amintiri Și ce nu dau voie să respir. Mircea, mulțumim, asta a fost Simple Amintiri. Vreau să văd și eu, să ridicăm o mână sus cea sau cel care are un suflet pereche în seara asta aici, să vedem. Uite, avem și aici, și acolo în spate. Foarte frumos, uite și aici în jur, eu două chiar, văd 2 mâini. Ei bine, să vedem cum sună suflete pereche. Mircea. Și... Da, da. Suntem suflete pereche, nu? Hai să vedem. Suntem suflete pereche, îmi șoptești la ureche Că? că va fi mereu memoria ta. Da, și știi că... Pot să te lași de mine, Cine? tu ești totul pentru mine Și vei fi mereu a mea. Greu să ghece și îi mulțumesc. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat pe tine. Fără tine
aș fi jos, nu la înălțime. Sunt cu tine, timpul parcă trece lent. Aș vrea să te am lângă mine permanent. Tu mă ajuți mereu să trec peste probleme mici sau mari, voi avea mereu belele. Sunt departe, gândul la tine zboară, depărtarea de tine simt că mă omoară. Ideea că nu sunt atingerea ta mă agită. Vreau să fiu singur când totul mă irită. Când dau de greu, eu tot la tine vin. Când tu ești departe, totul mi se pare un chin. Fără tine înainte nu aș ști cum să merg. Nu vreau să cred că într-o zi o să te pierd. Îți mulțumesc încă o dată că mi-ești aproape, chiar dacă ni s-au pus mereu bețe în roate. Suntem și știi că își oprești la... Da. Și știi că... Cine? Și vei fi mereu a mea. Da. Ultra suflete pereche. Suflete pereche. Ei bine, să curg apele, da? Uite cum spune colegul meu Cosmin. Așa e când e totul live, când... Dar mai puțin fetele care una e pe acolo, una pe la București, una pe la Sibiu, una... E bine că avem vocea lor și este o voce care spun eu că place lumii, mai ales pe unde am fost. Și alături de noi vreau să invit acum, a venit de departe, chiar studiază aici la drept, am înțeles, sper să nu greșesc, sigur nu greșesc. Așa, tocmai din Galați, în aplauzele dumneavoastră, Alexandra Pavel! Așa, Alexandra, suntem pregătiți? 2-10? Bună seara! Așa. Vreau să spun că piesa aceasta este nou-nouță. Eu mă axez mai mult pe cariera solo acum. De astăzi o veți putea găsi, greu spunem, alături de Alexandra Pavel și Zeghe. Mircea, să-i dăm drumul. Mircea, muzică. Da, dacă vrei, nu știu de ce. Da, vrei așa misterios, te poate. Tu nu știi ce vrei, no. Știi? Sunt multe fete frumoase, nu? Hai! Și am înnebunit atunci când mi-ai zâmbit. Nu știu ce să zic, că când m-am îndrăgostit. Arăți bine de tot, sus pe top. Când treci pe stradă, totul stă pe loc. Bun senzual, dotat cu fructe interzise. Un lucru e cert, tu m-ai băgat în vise. O tăcere amuzantă, un oftat discret. Nimic nu se compare cu trupul tău perfect. Frumusețe de regalat, toată lumea te vrea. O simplă privire și mi-ai sucit mintea. E ușor să o iubești, greu să o cucerești. E femeia ideală, tu poți doar să o privești. Nu înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Nu înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Zi! Dacă vrei, nu știu de ce. Vrei așa misterios, te poți de parcă nu știi ce vrei. Nu. Pare sigur când te uiți în ochii mei. Da. Și greu, alături de Alexandra Pavel și Zeghe, care aici în persoană. Sibiu, viața la pozitiv. Yeah. Și Zeghe, îmi place că îți place atunci când te privesc. Chiar dacă stau retras, din priviri te urmăresc. Ești dependentă, tu nu te lași ușor. Apare în jurul tău mulți care te vor. 1, 2 și rămâne între noi. E totul sau nimic, pace sau război. 3, 4, stop cadru, timpul s-a oprit. Mi-am pierdut capul, sunt 1 la 100, ce te face să zâmbești? Zi, e sigură pe tine, tu nu faci să te ferești. Zi, îmi place cum zâmbești și când mă privești. Mă întreb, oare ai putea să mă iubești? Nu înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Nu înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Zi. Da. Nu știu de ce. Vrei așa misterios, te poți de parcă nu știi ce vrei. Nu. Pare sigur când te uiți în ochii mei. Nu înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Nu înțeleg
înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Nu înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Nu înțeleg ce oare mi-ai făcut să te plac așa de mult. Dacă vrei ceva serios, nu știu de ce. Vrei așa misterios, te ori de parcă nu știu ce vrei. No. Pane sigur când te uiți în ochii mei. Mulțumim frumos! Mulțumim frumos, la revedere! Greu! Zeghe! Și așa cum am spus de astăzi, a precizat el, astăzi 28 mai, aici ați auzit în premieră piesa aceasta, Spune-mi, și de astăzi îi puteți da like și să faceți multe vizualizări pe pagina, pe contul său de YouTube, pe Greu și pe pagina lui Greu, acolo pe Facebook. Nu e greu, nu? Nu e greu cu greu. Înainte de momentul mult așteptat de premiere. Vreau să știți că ce s-a întâmplat astăzi aici, în această parte a acțiunilor, pentru că dimineață, la amiază, la Colegiul Tehnic Independența au fost alte activități, tot ce s-a întâmplat astăzi aici s-a întâmplat datorită unei bune prietenii între elevii de la Colegiul Tehnic Independența, care găzduiește ca instituție școlară de mai bine de 2 ani ceea ce înseamnă viața la pozitiv, și elevii de la Liceul Teoretic Onisifor Ghibu. Și o să rog, înainte să chem aici pe scenă perechile pentru a le premia, o să rog toate perechile care sunt în concurs să fie pregătite acolo, pentru că urmează să le chemăm aici. Vreau să-i chem pe cei care au și fac și au făcut parte din organizare. Haideți, atât de la Colegiul Tehnic Independența, cât și de la Liceul Teoretic Onisifor Ghibu. Vă rog să veniți aici în față, pentru că meritați un ropot de aplauze. Toată lumea care face parte din... Domnul Dragosin, haideți și asta aici în față, că ne-ați ajutat. Iar domnul Nicu Dragosin, bine cunoscut manager artistic, impresar și îl vedeți acolo, dacă nu vrea să se ridice, este acolo la masă. De la căldură, probabil. Da, îl cunoașteți foarte bine și din trupele de umor pe care le-a lansat de-a lungul timpului și datorită dânsului există, de la acea vacanță mare, la cei care acum fac stand-up comedy și cândva erau în Spitalul Nouă. Numai voi sunteți aici, numai voi ați rămas. Deci doar fetele, băieții unde sunt din organizare? Sunt afară, nu? Încă o dată aplauze și mulțumim, fie că sunteți la Colegiul Independența, fie că sunteți la Liceul Onisifor Ghibu. Ceea ce, mare parte din ce se întâmplă astăzi aici se datorează și sprijinului și aportului și... Sună telefonul. și gândurilor voastre bune. Mulțumim frumos! Urmează ceva, Cosmin? Urmează, desigur, să vă spun că avem așa. Avem un rând de premii, câte o carte oferită pentru fiecare participant, de domnul Laurențiu Severlup, prezent și ca membru în juriu, din partea ultimulceas.ro. Dacă intrați pe site-ul ultimulceas.ro găsiți orice știre importantă și cele care alții nu le consideră importante sunt acolo pentru că informează foarte bine, sau ascultați acolo de când deschideți site-ul GoFM, pentru că e în regulă. Doi dintre partenerii de astăzi alături de Eveniment TV, Eveniment FM, Haven și 7 serii. Câte o carte pentru ei și apoi perechea câștigătoare, Miss și Mister, pe lângă câte acea carte primită, un pachet de produse de la partenerii noștri Haven. Hai să ne Maria. Cum stăm? Cum se zice? Da. Într-o ordine întâmplătoare, nu de alta, dar am primit diplomele și le-am amestecat. M-am puțin împiedecat, asta e. Deci nu e o ordine a punctajelor, pentru că n-am urmărit lucrul acesta. Am considerat întotdeauna că e important ca o persoană să fie Miss și o persoană să fie Mister. Miss și Mister Pozitiv la Sibiu. Deocamdată însă pe rând vor veni perechile aici pentru a-i felicita. Invităm perechile, haideți! Dar nu, haideți să vină pe rând persoanele, nu perechile neapărat. Persoanele pe care le chemăm. Se acordă diplomă de participare domnului Liviu Popa. Domnișoara Rebecca Filip. Auziți și ce fundal muzical, așa, calm, liniștit și nici nu se aude. Domnului Sebastian Braicu. Felicitări!
Domnișoara Andreea Costea. Felicitări! Domnul Cătălin Nicălău. Felicitări, Cătălin! Domnișoara Ioana Bogdan. Aplauze! Ioana Alexandra are două prenume, din câte am înțeles eu, nu? Nu de alta, să știu cine a greșit, eu sau ei. Plăcere. Cine a greșit? Mulțumim și noi. Nu pe bune, eu am spus tot concursul Alexandra. Și eu am zis Ioana. Deci cum e? Și Ioana așa. Ah, e în regulă. Domnului Paul Oncescu. Felicitări! Domnișoarei Ramona Rău. Felicitări! Domnului Cătălin Văduva. Felicitări! Domnișoara Laura Hența. Felicitări! Și asta a fost totul. Aplauze. Ce zic? Mulțumim frumos! E bine? Bun. Haideți să vă mai spun încă o dată cine sunt cei care au punctat astăzi, ce au reprezentat și reprezintă. Văd un loc liber, nu știu cine lipsește de la juriu, dar îmi spuneți. Ah, ok, acum mi-am dat seama. Începem ca de obicei, doamnele, domnișoarele, cam așa le stă bine. Azi domnișoare, mâine cine știe deja măritate, din câte știu eu. Domnișoara profesor Simona Pârvu, coordonator Viața la Pozitiv Cisnădie. Domnișoara Diana Costea de la Simbol. Domnul Adrian Beu, vă spuneam mai devreme, un mare zmeu. Domnul profesor Claudiu Canciu. Unul din sponsorii noștri de astăzi, ați văzut câte o carte pe principiul, știți ce scrie pe Facebook, nu? Scrie pe Facebook așa: hei tinere, uimește-ți profesorul, citește o carte. Laurențiu Severlup de la Ultimul Ceas și GoFM. Paul Popescu sau Zeghe de la Ultraj. E acolo, e după... Și am vrut să fac o surpriză, dar mi s-au furat premiile. Așa ceva nu se poate întâmpla decât la Sibiu. Doamnelor și domnilor, nu e bine, trebuie băiatul prezentat. Nu știți că băiatul se prezintă prima dată? Nu știți că băiatul se prezintă prima dată? Oricum nu mai e o surpriză pentru nimeni faptul că a câștigat Colin Turburn. Ba nu, ăsta e titlul, este autorul cărții. Ce mi-ai dat aici, Maria? Dă un col de treabă. E aici, te rog, Maria. Bun. Mr. Ei, da, hai să vedem. Mr. Pozitiv este domnul George Părăian. Au, ușor, să vă spun ceva. Ce vedeți aici? Cum? Ce iau eu asta? Ce asta? Diploma. Unde e colega noastră? Că am uitat cum o cheamă. Colega noastră care a făcut chestiile alea frumoase. Te rog să vii, Ioana Munteanu, te rog să vii puțin aici. Nu înainte de asta să vă arate ceva. Lucrurile astea pe care le-a făcut nu scoate de acolo că... nu te-am chemat să repari. Te-am chemat să vii puțin în fața aici, la telespectatori și la spectatori. Nu te întreb nimic. Ioana face aceste lucruri din pagini de reviste. Sunt hârtii pe care le găsește. Uite, văd și ei, văd acolo, văd 7 seri. GoFM. Ok, felicitări pentru ceea ce faci, o pasiune a ta, Ioana Muntean, mulțumim. Nu te-am chemat să o repară el, pentru că a fost greșeala noastră, nu? Ok. Doamnelor și domnilor, la Sibiu, la concursul de astăzi, 28 mai 2014, la Miss și Mr. Pozitiv, din cadrul acțiunii Positive Day, din programul Viața la Pozitiv, se acordă titlul de Miss Pozitiv
domnișoarei Eunice Minculete. Aplauze! Felicitări! Avem o diplomă. Hai să vă rog să faceți un pas în față, să țineți asta cum trebuie. O fotografie aici și apoi o fotografie cu toată lumea. Doamnelor și domnilor, în urma probelor și în urma deciziilor juriului, cei doi de astăzi se numesc cel puțin până la anul Miss și Mr. Pozitiv la Sibiu. Însă dacă vă uitați la toți cei de aici, fiecare din ei a avut cel puțin 100 sau 1000 de secunde de momente pozitive aici pe scenă. Merită la fel aceleași aplauze pentru că suntem cu toții diferiți și fiecare dintre noi avem felul nostru de a fi pozitiv. Aplauze și felicitări tuturor! Haideți și voi câte un pas în așa fel încât să încăpeți în fotografie împreună cu ei. Doamnelor și domnilor, punem punct aici acestei ediții de la Sibiu, a ceea ce s-a numit Miss și Mr. Pozitiv în Positive Day 28 mai 2014. După un turneu prin țară, Viața la Pozitiv, care a pornit la Sibiu, la Colegiul Tehnic Independența și la Asociația Positive Life, a ajuns la Sibiu pentru a încheia această acțiune. Mulțumim tuturor pentru prezență, mulțumim și telespectatorilor noștri și le dorim în continuare zile cât se poate de pozitive.